Salutare tuturor și bine m-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi ne jucăm niște Skywars. Da, am început episodul în forță, mâncați și full diamond, full tot. Pișa mai spei. What the fuck? Bă, ce fac ăștia? Ia-o în gură, fraiere. Bă, sparsă ăsta toată mapa. Pișeaua-și pe el să mă fiși. Uite-te la el ce-am făcut. Fut-l în gură să-l fut. N-ai cum așa ceva, bă. Dă-te, dracu. Coaie asta, fu, 1000 IQ, n-ai ce să-i zici. Ce dracu. Bă, sparsă harta, mâncați-și. Fut-l în gură să-l fut. N-ai cum, frate, să te aștepți, n-ai cum. Tu e pula mea să aștept că el sparsă harta. Cum se aude lemnul. Spars. Vezi, dacă vă întrebați de ce n-am mai... Ia stai puțin. De când n-am mai postat un videoclip. Mamă, de 5 luni, mâncați. Dacă vă întrebați de ce nu zic nimic, este 4 dimineața. Așa că na, nu prea, pula mea, nu prea am energie să fac handicapatul. E 4 dimineața, în pula mea, coaie, ce dracu. E 4 dimineața, ue. Ce chis da măsii să faci glăjie, bă. Când îmi fut una. Al dracu.
pișamaș pe el, dă-te foc. Doamne, uite-l aici. Nu, că mă piși pe că l omor din prima. Opa! Stați puțin. Gata. Stricai tot în pui, hei. Na. Da, și o să mor. Wow! Wow! Zero aveam. A, nu zice. Mamă, coaie, ce era să mă fac handicapat. Bă, dă-te acu! Hai, ia, nu, pișamaș pe el! Crezui că o să mai ia cu el bine, dar nu. Coaie, crezui că am 1000 IQ și avui 0 IQ. Ești neon? De unde am zoom-ul? Nu. Mâncați așa. Activ futui în gură. Nu pot să cred ce mi-am făcut singur. Îns handicapat, că n-ai cum așa ceva. N-ai cum așa ceva, mâncați așa. Bă, bă, n-ai cum așa ceva. Bă, dacă vezi și episoade CSGO, o să fac și episoade CSGO, dar puii mei, după ce o să-mi iese banul de la competitiv, că na, am băgat un meci cu Robi, am dat de hackeri și l-am omorât pe Robi așa la mișto, că oricum pierdea meciul. Și mi-a luat mare cooldown de 24 de ore, pișamaș pe el de joc. Mie-mi place, frate, că pe ei nu-i banează că folosesc hack, pe mine instant, că l-omor pe handicapat la începutul rundei așa la mișto, îmi dă bani, da, pula mea. Și lui Robi tot la fel, a primit cooldown, bine, așa zice el, că a primit cooldown o săptămână, da, eu zic că minte, că suge pula. Nu cred că a primit nimica nici el, dar pula mea.
Bă, ce mai prost am, bă, și eu în echipă, în puii mei. Nu vrea să mai joc, nu vrea puii mei din noapte, cine vrea să mai joc. Ba, pula. Păi da, vino și tu să-mi suni. Mă, cum aruncă ăsta, mă, jos? Cațeș, nu se mai joacă nici dracu. Nici măcar standard, nu știu să scriu ăștia standard. Am înțeles. Că nu se mai joacă nici dracu. Deci jucăm în practice. Veți sta susțin că dăm un meci de practice și gata, că na, nu se mai joacă. Mă, nu văd nimic de particulele ăștia. Bupi și-o, mă, și pe el cu shift-ul lui. Stai, frate, că pusei ca prostul ăștia la maxi. Ne dau la 0. Sau? Ne dau așa. Mamă, ce laguri am! Bă, n-ai cum. Ce-ai, frate, că n-am ce să fac. Băieți, cam atât a fost și acest episod de azi. După cum puteți vedea, spre noob. Da, nu uitați să dați un like, share, subscribe. Am fost Marian, pa, pa!